Ce? Ah. Ia. Ei sunt creaturi. Ok. Lab dedication. Do not push. Oh my god. Serios. Revenit. What? Level. Ce? Cum? A little prairie. Să sar direct acolo. Tone! Așa. Ho! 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 Așa. Ce? Ce, mă? Da? E aceeași. Ce? Blocuri invizibile. Ah! Ce? Nu! Ce, mă? O să mă cu game mode. Clear. Game mode 0. Da, e clar. O iau pe aici, aici. Ai, frate. Pe aici. Pe aici. Pe aici. Pe aici. Blocuri invizibile. Așa. Ce, mă? Da. Desert. The red desert. Hai, frate. Și pentru că am vreo 20 episoade de survival, gheam să fac mai multe de parcurs. Mai mult fail parcurs, da. Parcurs. Și o să fac, cum mi-ai zis, du-te un fel. Și o să fac și League of Legends, dar mult mai încolo. Acum vreau să fac doar Minecraft și Team Fortress. Bine, dar rar Team Fortress. Rar Team Fortress, cum am zis, mai mult Minecraft la început. Și deja m-am și obișnuit cu parcursul. Ah, frate, le-am curcat. Oh. Ok. Deja m-am plictisit și mă dor degetele. Da, sunt praf. Și eu o să mor, deci. Nu. Spawn. Nu. Da. Ce?
Spawn point. Așa, mă dor degetele. Degetele. Așa. Aha. E frică. Aici că dacă am căzut. Ok. Hai, frate! Eram atât de aproape. Ah. Hai, frate, bă, eu mă las. Doi, nici prima săritură nu mai fac. Da. E super greu. Pentru mine, că parcur e ușor. Parcă și scrie la început easy parcur sau ceva gen. Oh. Așa. Deci dacă mai mor, gane, mode, ulu. Rege. O să mor dacă nu dau puțin de regeneration. Du-te, mă, frate. Dar de ce nu mi-am luat până la puțin de regeneration? Nu știu. Băi, deci eu mă las, mă, de parcur. Mai bine rămân la PvP, ce mă pricep și eu, și asta e. Până la urmă ce are doar o serie de Minecraft SG, facem 2000 de episoade SG și asta e... Ai, frate. Du-te! Du-te! Ce? Du-te! Du-te! Băi, deci eu mă las. Și până la urmă ce are dacă îmi dau și game mode-ul dat. Putem, m-am gândit să-mi fac buci cu Feather Falling și Unbreaking ca să nu mai au damage 5, frate. Prima urmă cred că o să tai toate părțile în care reușesc sau ceva genul și să fac de failuri. Așa, așa, așa. Linie dreaptă. Băi, frate, eu mă las. Sunt praf la parcurs. Ciudat. Am căzut. Arată acolo în dreapta scorul creatorului, cred, și scorul meu. De ce am apăsat? Super. Și așa... Fac zic că mor, frate. Păi, îmi dau game-ul dacă mai pic de multe ori. Mamă, bă, la... Mode... Adventure. Băi, eu sparg ăla, bă, încă o dată și l-am spart. Aha. Și-am făcut milă. Oh my god. Survival. Așa că nu mai vedeam unde e bloc. Așa. Super. Ninja Squirrel. Ia. Mă doare degetul, că nu mai pot. Hai, am reușit. Bine, bă! Spawn point. Ăla mă, hai.
Parcă mi-a mai trecut așa degetul. Ho! Ce? Ah, păi. Ui, ce răstit. Ai, frate, și acum? Ce? Ups. Nu știu dacă pot să fac zelitura asta. Da, și eu l-am descarcat. O spruce forest. Bă, eram sigur nu trebuie de asta de iaia. Ioi. Bă, dar cum să sar, frate, acolo? N-ai cum, mă, n-ai cum. Mă. Cred că a pus asta din greșeală. Probabil, da. Nu știu eu. Nu ai cum să sari acolo. Este de jos la 2 blocuri în sus. Nu ai cum să sari. Nu! Așa. Nu! Ah, am apăsat shift în greșeală. E bine. Reușesc. Sper. Aha, ups. Nu! Ce? Nu dau rage. Nu dau rage. E bine. Deci eu mă las. Game mode 1. Ok, asta e. Se mai întâmplă. Nu puteam sta o săptămână la aia. Kill. Nu cred. Deci n-am făcut bine, dar mi-a ieșit. Bă, dar astea câte levele sunt? Cred că o să fac până la... O să mai fac vreo 2, asta e. Aici să fac din viteză, mă. Ai, frate! Hai cu noi. De greu! Ce? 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 O, șmecherie. Da, super. Ok. Adică... Regeneration. Haide. Și încă mai fac asta. Ok, the snow is there. Da, super. Așa. Asta mi-a ieșit. Aici e problemă, ba nu. Și o să pic. Așa. Eram sigur că nu-mi iese. Ce?
Ok. Ok. Du, atât de praf sunt, mă, nici aia nu mai pot să fac. Eu mă las de parcurs, eu mă las de parcurs, eu mă las de parcurs, eu mă las de parcurs. Da, super. O secundă. Deci... A. Credeam că e de aia care se face apă. Bă, dar frate, de ce nu mai pot? Ha! De ce? O să fie o mapă lungă. Oh. Nici asta nu mai pot să fac. Astea sunt 1, 2, 3, de 4 blocuri. Așa. Și-a picat. Știu cum am dat heal? Ah, nu. Spawn point. În caz că o să mor. Pentru că o să mor. Și mă încurcă ăla acolo de fiecare dată. Pentru că e de fiecare dată acolo. De fiecare dată. Ok, mi-am dat kill ca să nu pic pe la... Când sunt undeva pentru săritură. Și dacă mă pic de vreo 3 ore, o să trebuie să iar în log game mode. Ciuo. Am mode game mode 1. Spawn point game mode 0. Nu o să stau toată ziua, frate. Ce? Ah, ce șmecher. Oh, da. Ok. Cred că dacă îl termin și pot să mă opresc aici. Bă, ăsta n-ai cum să treci, bă. Ia să încerc din viteză. Da, așa e. Ok. Arată bine. Sau greu. Sau greu. Ok. E bine. Nu știu dacă să iau de aici. Nu cred că... Parcă n-am trecut arată pe aici. Nu știu. Nu. Ce? Oi, Doamne. De ce? Ok, umblăm cu spawn point. Deci... Gata.
Trebuie să iau în viteză. Game de 1. Game de 0. Oh. Oh, sper că am apa. Ce, mă? Oh, de capul meu. Nu, frate, nu face de astea. Uite un buton. Care target? Ce? Șmecherie, mă. Nici nu pot să-mi lipsesc blocuri. Aha, ce bine. Warning, when you stand on this gold block or blocks. Ce? Bun, și atât cu failul ăsta de parcurs. Și